te salut! Dacă ai ajuns aici, înseamnă că deja te interesează să vezi cum arată cursul de învățat limba engleză, la fără teme, teste, scris, memorare. Și exact ăsta e cursul prin care oamenii din 2017 până acum au reușit să învețe să gândească logic în limba engleză în 10-20 de ore maxim, da? Deci nu mai stai câțiva ani de zile. Care e treaba cu cursul? Eu ți-am pus aici aproape o oră de curs. La începutul cursului o să ai explicații ca să înțelegi cum să folosești cursul și cum să gândești, cum să înveți, după care o să ai părți de teorie și după aceea o să vină o grămadă de exerciții. Exercițiile o să le vezi pe ecran când apare ecranul albastru, exact ca și aici. Da? Și când vezi deja, bineînțeles, tu o să primești toate cuvintele dinainte, explicațiile, tot mură în gură. Tot ce ai nevoie să faci este să nu te grăbești și să traduci cuvânt cu cuvânt din limba română în funcție de structura, regula gramaticală pe care trebuie să o aplici ca să exprimi corect propoziția în limba română, în engleză, da? Și tu o să primești și explicația în engleză, da? Și dacă, după cum vezi, auzi și studenta cu care am înregistrat acest curs, care a învățat de la zero engleză, și aici vezi și răspunsul corect, da? Dar nu sări la răspunsul corect, ci ai răbdare să răspunzi. De ce e important să faci asta? Pentru că aparent sunt doar niște cuvinte, dar înveți să gândești în limba engleză. Asta vrei să faci, să înveți să gândești în limba engleză și pentru că dacă te grăbești, o să vezi răspunsul dinainte și nu o să înțelegi nimic. Și creierul învață atunci când tu construiești propoziția. Deci dacă vrei să conversezi și să te exprimi corect în limba engleză, ai nevoie tu să înțelegi cum să construiești propozițiile corect în limba engleză, ca așa înveți să gândești, da? Și atunci exact cu asta te ajută cursul, ca să înveți să gândești cum să construiești tu propozițiile. Și la finalizarea, dacă tu rezonezi cu acest curs, cu această metodă și te înscrii la curs, în momentul în care tu hotărăști că vrei să parcurgi cursul, ai ajuns să-l parcurgi la final, vei avea un mod de gândire deja format și vei ști cum să construiești propoziții în limba engleză. Uite așa, propoziții simple, cum vezi pe ecran, pentru că folosești propoziții de 4 cuvinte, de 8 cuvinte, de 12 cuvinte și încet, încet înțelegi ce vrei să spui în limba română și deja prin acest curs ai logica formată ca să știi cum să spui ce vrei să zici în limba română, de exemplu, compania e responsabilă sau salut, ce mai faci sau numele meu este și după aceea știi cum să traduci asta în limba engleză. Despre asta e vorba. Fără teme, teste, scris, memorare, dar fără toate aceste lucruri. Și vezi acest curs, cum rezonezi cu el, cum îți dai seama dacă rezonezi cu cursul, dacă înțelegi. Dacă nu intri în confuzie sau și dacă intri în confuzie și reiei exercițiul încă o dată, într-o stare de odihnă, da? Când te odihni mental sau când ai chef și dacă înțelegi, înseamnă că acest curs este pentru tine. Dacă înțelegi bucata asta de curs și cum să formezi aici propozițiile, atunci vei reuși cu întreg cursul ca să înveți limba engleză. Da? Deci ăsta e cursul cu care oamenii învață limba engleză rapid, direct, conversație, conversație. La finalul cursului faci practică, vei învăța cum să vorbești și cu ceilalți, cum să înveți cuvinte de vocabular și cu asta basta, ai învățat limba engleză, așa că ascultă mai departe cursul, nu uita că ești pe YouTube, eu sunt în programul de editare, tu vei fi pe YouTube. Ca să pui pauză atunci când îți apare exercițiul, poți să dai spațiu, tasta space pe tastatură și îți apare exercițiul în română, dai space, adică pauză și gândești, dai răspunsul. După care dai din nou spațiu, space ca să meargă video în continuare și să auzi răspunsul elevei și răspunsul meu. După care următorul exercițiu și tot așa. Da? Așa că ascultă primul video de explicații, o mică parte de teorie și de vocabular, după care începe exercițiile. Spor la treabă! Te salut, numele meu este Tudor Eduard și bine ai venit la cursul de învățat limba engleză. Înainte de toate, e important să lași deoparte toate grijile și să urmărești indicațiile din program. Cu cât stai mai mult într-o stare de relaxare, cu atât înveți mai repede. Iar pentru a obține rezultate maxime cu acest curs, este foarte important să răspunzi întâi și după aceea să asculți răspunsul și să faci asta într-un loc liniștit, unde stai într-o stare de relaxare și sub nicio formă când conduci mașina sau când faci orice altă activitate. Concentrarea ta este bine să fie exact la program și să lași deoparte toate grijile, iar cu cât stai într-o stare de relaxare și în zona ta de confort mai mult, cu atât mai ușor îți va fi să înveți limba engleză.
Vei primi explicația și exercițiul în limba română, iar după aceea e important să pui pauză și să gândești răspunsul, după care să răspunzi cu voce tare. De fiecare dată când va trebui să răspunzi, ecranul se va face albastru. Și atunci e important să pui pauză. Gândește răspunsul, spune-l cu voce tare și după aia redă în continuare materialul și vei auzi și răspunsul elevei cu care lucrezi și probabil dublat de răspunsul meu sau de o explicație adițională. Vei observa că pentru fiecare exercițiu, regula despre care vorbim va fi evidențiată cu culoarea roșie și îți va fi mai ușor să o identifici vizual. E bine să știi că înregistrările au fost făcute pe durata mai multor zile, deci s-ar putea să apară fluctuații în voce, în mediul înconjurător, în fundalul pe care l-auzi tu acolo. Deoarece noi ne aflăm într-un format real de clasă și tu practic acum ești a treia persoană care te alături mie și elevei cu care lucrezi și faci parte dintr-un format real de clasă și vei parcurge programul de învățare a limbii engleze împreună cu noi. E bine să știi că vom începe cu exerciții simple, care vor deveni complexe, dar îți va fi ușor să te descurci și să le înțelegi, deoarece vom merge pas cu pas și le vom parcurge logic și le vei putea parcurge chiar dacă nu ai vorbit până acum limba engleză niciodată. Încearcă să reziști tentației să asculți răspunsul elevei sau al meu și caută să produci chiar tu răspunsul. Dacă ceva nu ți este clar sau nu știi cum se traduce, ascultă din nou explicația pentru acea regulă gramaticală și după aceea redă din nou răspunsul. Întotdeauna caută să îți fie clar ce trebuie să răspunzi înainte să asculți răspunsul elevei. Deci, practic, evită să asculți întâi răspunsul elevei și doar apoi să răspunzi. Întâi răspunde și apoi ascultă răspunsul elevei. Dacă ai răspuns corect, mergi mai departe. Dacă nu ai răspuns corect, ascultă din nou exercițiul, iar dacă nu ți este clar cum se formează propoziția, ascultă din nou explicația gramaticală. Odată ce traduci exercițiul cu explicația pe care ai primit-o, înseamnă că ai înțeles și poți merge mai departe, iar ce înțelegi nu vei uita niciodată și vei putea construi corect gramatical cele mai complexe propoziții în limba engleză. Și e bine să știi că în anumite locuri am introdus momente de pauză, deoarece eleva cu care am lucrat răspundea uneori foarte repede și astfel tu vei avea timp suficient atunci când se va face ecranul albastru să pui pauză și să răspunzi. Iar dacă unele explicații ți se par foarte rapide sau nu înțelegi ceva, oricând poți să reiei materialul și să asculți din nou explicația până înțelegi logica și sensul ei. Încearcă să parcurgi programul în ritmul tău natural, să nu te grăbești să răspunzi, întotdeauna dă-ți timp să gândești răspunsul, întâi gândește răspunsul și după aceea răspunde. Și acum să zic câteva lucruri importante pe care e bine să le știi. Întâi e important să înțelegi că limba engleză este construită în jurul celor mai importante trei verbe, a fi, a avea și a face, deoarece cu ele vei construi întreaga limbă. Verbul a fi îl vei folosi la activitățile continue, adică eu sunt în activitatea de a mânca, de a conduce. Verbul a avea îl vei folosi la timpul trecut, iar verbul a face îl vei folosi la negații și întrebări. Eu nu fac și așa mai departe. Vei înțelege gramatica și aceste trei verbe pe parcursul programului, deci nu vom vorbi acum despre ele, dar aceste trei verbe sunt cele mai importante în limba engleză și odată ce le înțelegi îți va fi ușor ca să o vorbești. În concluzie, dacă folosești programul vizual, tot ce trebuie să faci este că atunci când vezi ecranul albastru, să pui pauză și să răspunzi. Să-ți dai timp să gândești, să nu te grăbești și să răspunzi. Dacă răspunsul tău este conform răspunsului elevei cu care lucrezi, atunci ai răspuns corect, mergi mai departe. Dacă nu este, poți reveni la explicație și din nou poți da răspunsul. Dacă asculți materialul audio, odată ce auzi exercițiul în limba română, pune pauză și tradul chiar tu în limba engleză, iar după aceea dă play în continuare să asculți materialul. Și acum să începem cu primul pas. Primul lucru este să
folosim articolul, da? În limba română un articol înseamnă când așezi un cuvânt și ai la sfârșitul cuvântului ul sau a. Adică măr devine mărul și mașină devine mașina. Asta înseamnă că e articulat. În limba engleză îl scoatem pe ul și pe a și punem THE înainte, spunem the. De obicei, când vrei să exprimi the foarte clar, pui limba între dinți și scoți aerul afară și spui the. Poți să spui și tu. The. The, nu the. The. Ok. Și atunci, dacă vrei să spui măr înseamnă apple, nu este apple, este o greșeală des întâlnită la noi. La vorbitorii de limbă română, APPLE este măr. Și atunci mărul devine the apple. Bun. Și dacă vrem să spunem mașină, este car, C-A-R. R-ul se pronunță R. Ca să nu sună foarte rusificat, zice car, where are you, car. Și atunci car. Și atunci mașina devine... The car. Poți să zici mai tare. The car. The car, da, cu mai multă încredere. Asta e foarte important, să ai încredere și să zici asta. De exemplu, job, da? Că sunt foarte multe cuvinte asemănătoare în limba română cu limba engleză, sunt aproape la fel. Da? Un loc de muncă, un job, în engleză este tot job. J-O-B. Și atunci cum spui jobul? The job. The job. The job. Rol se scrie R-O-L-E în engleză. Un rol. La teatru sau un rol în familie sau în societate. Rolul devine The role. the role. R și O să-l pronunț O. Role. De exemplu, companie se scrie company și se pronunță company. Deci A-ul ăla se aude ca un E. Cum spui compania? The company. The company. Persoană este person. Cum zici persoana? The person. The person. Exact. The person. Foarte bine. Și hai să vorbim despre pronunții. Să vorbim despre pronunțiile cu C. Cuvintele care încep cu ci și cu ce în limba engleză, atenție, nu în română, în engleză, se pronunță si și se. Deci litera C se pronunță s. Adică cerc, în engleză se scrie circle. C-I se pronunță si. Si-ul ăla se pronunță un fel de s. Circle. Și dacă vrei să spui, de exemplu, circ se scrie circus, începe cu ci. Cum pronunți circus? Hai, încearcă. Circus. Ok? Dar I-ul ăla îl pronunți A. Circus. Exact, circus. Și acum, dacă ai cuvinte care încep cu C, de exemplu, cereale, da? Sau cereală. Cereals. Exact, da? Ai l-ai intuit, da? Se scrie cereal și se pronunță cereal. Dacă vrei să spui cimitir, se scrie cemeteri și cum l-ai pronunța? Cemetery, exact. R, foarte bine, cemetery. Acum, mai este un lucru foarte important, noi avem litera A în română, da? De exemplu, am auzit cuvântul apple. N-am spus apple. Apple. A-ul se pronunță de multe ori E sau E la începutul cuvântului, de foarte multe ori. Apple, care înseamnă măr. A sau E, de foarte... A sau E. E sau E, de fapt. Scuze, E sau E. E, apple. Se scrie apple. Dacă zici, de exemplu, acceptabil, 2 de C se pronunță X. Da, ai auzit? Nu-i acceptable, acceptable. Nu este o regulă clară în limba engleză că tot timpul e sau e sau a, dar de foarte multe ori au se pronunță sau e la începutul cuvântului. De ce e foarte ușor de înțeles limba engleză? Pentru că sunt de-a dreptul mii de cuvinte care în limba engleză și în limba română sunt aproape la fel și diferă doar terminația. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că ultimele 2, 3, 4 litere dintr-un cuvânt din limba română sunt pur și simplu le înlocuiești cu 2, 3, 4 cuvinte din limba engleză. De exemplu, cuvinte care se termină cu ibil în limba română
Și cu abil, în limba română, astea sunt peste 1500 de cuvinte. În engleză, ibil devine ible și abil devine able. Și atunci, de exemplu, dacă zicem confortabil, luăm terminația abil și o transformăm în able. Dar able aici se citește able. Au se citește din nou și atunci able se citește able. Și atunci confortable, deci confortabil devine confortable. Cum se citește el? Cum îl pronunți? Comfortable. Comfortable. Perfect. Acceptabil, din nou avem 2 de C care devine X. Acceptable. Acceptable. Și inevitabil. Cu curaj. Asta chiar nu știu. Inevitabil, abil, se transformă în... Inevitabil în română se termină cu abil. Da. În engleză abil devine Able. able și se pronunță able. Inevitable. Inevitable. Asta mi-e ciudat. Bun. De exemplu, dacă vrei să spui posibil, ibil devine ible. Deci abili, able, ibili, ible. Și atunci posibil, cum se transformă? Possible. Possible, cu 2 de S. Posibile. A zis când avem 2 de C, se pronunță CS în mijlocul cuvântului. Și atunci, dacă vrei să spui accent, cum îl traduci în engleză? Se scrie tot la fel. Accent. Aici e. Accent. Accent. Accident, iar începe cu un E, practic. Se scrie tot accident și în engleză. Accident. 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 Exact, accident. Te-ai descurcat foarte bine. Toate verbele își păstrează forma, cu excepția verbelor celor 3 verbe, a fi, a avea și a face. A fi devine am, are și is, I am, you are, he is, de exemplu. Have la persoana a treia se schimbă în has, h-a-s. În rest rămâne have și do rămâne peste tot do, dar la persoana a treia devine does, d-o-s. Un alt lucru important este că toate verbele la persoana a treia primesc litera s la sfârșitul cuvântului. Cele 3 verbe întotdeauna se vor termina și ele cu s la persoana a treia. Singurele forme care își păstrează forma sunt verbele auxiliare, singurele verbe. Da? Adică a putea, can. Nu există cans. Bun. Și atunci, hai să vedem. De exemplu, eu, când vrei să spui eu, este I mare se scrie. Atenție că în propoziție noi scriem doar primul cuvânt din propoziție cu literă mare. Se scrie și în interior. Și în interior dacă ai cuvinte România sau așa, dar în general folosim primul cuvânt cu literă mare și după aceea obiecte, persoane le folosim cu literă mică. Dar I, în engleză, se scrie întotdeauna I mare oriunde în propoziție. Bun. Dacă vrei să spui a face, este to do, da? To do este forma infinitivă aia din dicționar, to do. Deci verbul a face este do, de fapt, da? A face, to do. Și atunci eu sunt I. Cum zici eu fac? I do. I do. Do, la persoana a treia, primește es la sfârșit. Asta e o excepție. Și devine d-o-s, does. El este he, he. Și atunci cum spui el face? He does. He does. Hai să luăm verbul a avea. Verbul a avea în limba engleză devine a havea, să zicem așa, se scrie have. Și cum spui, se scrie have și se pronunță have. Au din nou se aude e. Cum spui eu am? I have. I have. Și la persoana a treia singular devine h-a-s, has. Au din nou se pronunță e, has. Și el are devine? He has. He has. Bun. Dacă vrei să spui eu sunt, sunt de la verbul a fi se scrie am, ca și la IMPM. Și atunci eu sunt, am se pronunță am. Și atunci cum zici eu sunt? I am. I am. Dacă vrei să spui el este, din nou la persoana a treia este cu s. Și atunci la persoana a treia fiind cu s, este devine is, se pronunță is de la miros sau de la izvor. Și cum spui el este? He is. He is. Întotdeauna secretul limbii engleze
să știi că o propoziție afirmativă începe cu un substantiv și cu un verb după aceea. Poziția unui substantiv, o persoană, un obiect, un număr, o țară, ceva. Și al doilea lucru este acțiunea. Ok? Adică, de exemplu, mașina merge. Ok? Mașina este substantiv, merge este verb. Bun. Și după aceea rămân restul cuvintelor. Deci, ca idee, focusează-te, concentrează-te și pune toată atenția numai pe primele două locuri. Atenție! S-ar putea ca atenția ta să meargă și pe alte cuvinte. Întotdeauna, dacă primele două le-ai rezolvat, vorbești corect gramatical toată limba engleză până la nivel avansat. De exemplu, ca și pronunție KH, se pronunță C. Dacă vrei să spui bogat, râi KH, cum îl pronunți? Rich. Rich. KH devine C. Cum zici, el este bogat? He is rich. He is rich. Râi KH. Ea mai primește un S și devine SHE și se pronunță și. Și atunci cum spui, ea este bogată? She is rich. PH se pronunță F. Ok? De la PH, F. Dacă vrei să spui fizic, fizic se scrie PHYSICAL, physical. Cum îl pronunți? Physical. Physical, S-ul devine Z. Foarte bine. Physical. Și SH devine ș. Dacă vrei să spui foaie, ea se scrie SHEET. 2 de E se pronunță I, SH se pronunță ș și atunci cum pronunți foaie? Sheet. Sheet, da, de la sheet of paper. Ok. Dacă nu e cuvântul la urât, dar e sheet. Bun. Da. Oaie se scrie SHEEP. Din nou 2 de E se pronunță I și atunci cum spui oaie? Sheep. Sheep. Și papuc se scrie SHOE, cum îl pronunți? Shoes. Shoes sunt papuci. Shoe. Shoe, SHOE, shoe. Normal ar fi shoe, dar englezii pronunță shoe. Important este ca vocabularul să-l intuiești. Dacă vrei să înveți vocabularul repede, trebuie să-l intuiești. Ok? Gramatica n-ai voie să o intuiești, trebuie să o știi ca la carte. Bun. Hai să vorbim despre o chestie importantă. Când vrem să spunem o mașină sau un măr, întotdeauna o sau o mașină este feminin în română, un măr e masculin. În limba engleză nu se pune o sau un după masculin sau feminin, se pune a sau an în funcție de litera cu care începe cuvântul. Dacă cuvântul începe cu consoană, pui vocala A. Dacă începe cu o vocală, pui A-N. Și atât. Bun. Dacă vrei să spui, de exemplu, mașină care înseamnă car, cum spui o mașină? A car. A car. Dacă vrei să spui măr, cum spui măr? An apple. An apple, exact, an. Am pus an pentru că apple începe cu vocală. Deci dacă începe cuvântul cu A, E, I, O, U, atunci avem an înainte. La toate celelalte cu consoane avem A înainte. Și au se citește din nou A. Un lucru, dacă ai un substantiv și un adjectiv unul lângă altul, de exemplu activitate fizică, în engleză activitate fizică devine fizică activitate. Substantiv adjectiv se inversează. Și atunci, activitate devine activity, cum îl pronunți? Activity. Activity, cu A, foarte bine. Și fizic devine Physical. physical. Și atunci activitate fizică devine fizică activitate și cum îl pronunți? Physical activity. Physical activity sau activity. Foarte bine. Haideți să vorbim despre it. Da? Atunci când nu spunem despre ce vorbim, nu știm ce este o activitate fizică. Logic ar fi activitatea fizică este o activitate fizică. Motamo? Băbește, să zicem așa. Dar noi n-am spus ce este o activitate fizică. Când un cuvânt începe în limba română cu un verb, este, verbul a fi, întotdeauna, în limba engleză, cu ce am zis că începe o afirmație? Cu substantiv. Deci noi nu avem aici o persoană. Am început în română, este o activitate fizică. Dacă nu avem o persoană sau un obiect pe prima poziție din propoziție, trebuie să punem it. It vine de la cuvântul item. Da? Cine a lucrat, nu știu dacă ai lucrat vreodată cu iteme, adică cu obiecte, sau dacă știi pe cineva care lucra la un depozit sau care la gestionare sau ceva,
Multe lucruri se denumesc item 1, item 2, item 3 și așa, iteme. Am știut. It. Ok, it. Și de acolo vine it. Și atunci it se pune la începutul propoziției. Am spus este o activitate fizică, normal, cum ai traduce este o activitate fizică? It is a physical activity. It is a physical activity, da? Normal ar fi is a physical activity, dar din cauza că în limba engleză trei cu substantiv să începem propoziția 1 și 2. Nu se spune clar despre ce e vorba, când nu se exprimă clar, folosim it. Să-ți mai dau un exemplu. Dacă noi doi stăm și vorbim acum, vorbim despre este roșie, să zicem, da? Vorbim despre ceva, despre o minge și tu îmi spui, mingea este roșie. Cineva intră în cameră acum și aude că tu spui este roșie. Nu va ști dacă se gândească la minge, la mașină, la perină, la ceva. Noi doi știm. Și dacă numai noi doi știm, atunci folosim it. Dacă exprimăm mingea este roșie, atunci nu mai folosim it, că am spus mingea și persoana înțelege. Dar dacă nu spunem cuvântul clar în română, mingea este roșie, zicem doar este roșie, e clar că avem it acolo. Bun. Și atunci, dacă spui, de exemplu, este, în limba engleză este devine is. Dar dacă spui propoziția este, ai exprimat ce este. Ai spus obiectul care este sau cine este. Nu ai spus. Nu. Dacă n-ai spus obiectul care este, ce trebuie să pui în locul obiectului? N-ai spus mașina. Cu ce înlocuiești mașina? Cu it. Cu it. Și atunci propoziția este devine, nu poate să fie numai is. Da? Că dacă ar fi numai is, ar începe propoziția cu verb. E? Stai că m-am pierdut acum. Deci da, ok, hai să clarificăm. Dacă spui, de exemplu, mare este big, da? Da. Cum zici este mare? It is big. It is big. Ai spus că ce este mare? Ai zis că, de exemplu, candelabrul este mare? Nu. Nu. Și atunci ai înlocuit candelabrul pe care nu l-ai exprimat. La fel și în propoziția în care spui propoziția este, nu poți să spui doar is, ca și propoziție. Trebuie să Spui ce îi. ce îi. Și am spus ce îi mare. Am spus ce este. N-am spus. Am spus doar este. Și atunci ce trebuie să pui acolo? Cu ce începe o propoziție? Cu un substantiv. Da. Deci lipsește un substantiv. Și dacă lipsește, ce pui? It. It. Și atunci cum spui propoziția este? It este. It is. It is. Atât. Deci atât. It is. Da? Bun. Chiar dacă nu folosești asta în vorbire, dar e important să înțelegi esența, da? Să înțelegi esența că poți să ai o propoziție care se denumește doar este. Da, Nu? asta era ciudat, că nu... Ok. It is. N-am mai It is. întâmpinat așa simplu. Și de aici, it is, mare, mică, roșie, verde, albastră, afară și așa mai departe. Posibil, ibil, devine ible și cum traduci posibil? Possible. Și cum spui este posibil? It is possible. Și cum zici este probabil? It is probable. It is nu able, e Probable. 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 It is probable. Cum spui compania este responsabilă? The company is responsible. Da, the company is responsible. Aici responsabil nu devine responsible. Aici e o excepție. La regulă devine responsible. Sunt excepții, ok. Nu e așa mare stresul cu exprimarea, cât să înțelegem gramatica. Nou este new. Nu E-W. New. Cum spui este nou? It is new. It is new. Aici te ajută it is. It is new. Dacă vrei să spui bun, este G-O-O-D. 2 de O de multe ori se citește U. G-O-O-D devine God. God e Dumnezeu. Dar 2 de O, good. Sunt multe cuvinte, dar de exemplu cuvântul ușă, D-O-O-R, e door, nu-i dur. Door. Dar aici good, G-O-D e good, bun. Cum zici jobul este bun? The job is good. Cum zici mașina este nouă? The car is new. Foarte se scrie V-R-Y. Cum l-ai pronunțat? Very. Very. Cum spui este foarte bun? It is very good. It is very good.
Când vrei să spui cum este ceva, vei spune good la bine. Da? De exemplu, mâncarea este food, f-o-d, și spui the food is good, mâncarea este bună. Dar dacă vrei să spui bun ca și o acțiune, că ai făcut o treabă bună sau cineva face o treabă bună, vei spune well, W-L-L. Dacă vrei să spui foarte bine ca și acțiune, vei spune Well. foarte bine. Oh, very well. Very well. Ca și acțiune, dacă vrei să spui că e foarte bună mâncarea, vei spune very Very good. very good. Da? Very good. Sau good. The food is good. Mâncarea este bună. The pizza is good. Ok? De exemplu, the pizza is good. Pizza este bună. Dar dacă vrei să spui că servirea este bună, atunci the serving is well. Poți să fie și good. Dar în foarte multe situații, acțiunea este tradusă ca și well. Poți să spui și the serving is good, dar vei regăsi în multe ca și well. Ca idee generală, fără să folosim excepții, good îl folosești când ceva este bun și well folosești când ceva este bine. Deci acțiunea. Ca să traduci mai simplu, good îi bun. Well îi bine. Da? Că pot să zic, de exemplu, servirea este bună, atunci the serving is good. Este bună. Da? Dar, de exemplu, dacă zic treabă bună sau bine făcut, bine, e well. Bine făcut, făcut e done, done, well done. Ok? Da. Bun. Dar dacă vreau să zic treabă bună, că e bun, bună, e good job. Nu e well job, e good job. Deci bun e good, bine e well. Ok. Cum spui, de exemplu, este foarte confortabil? Cum spui confortabil? Tradu-l așa, intuitiv. It is very comfortable. It is very comfortable. Cum zici, mașina este acceptabilă? The car is acceptable. The car is acceptable. Pentru este F-O-R. For. Nu for. Pentru mine este for me. Cum spui, mașina este pentru mine? Hai să luăm o dată mașina. The car Este pentru mine. is for me. The car is for me. Cum zici, mașina este bună pentru mine? Hai să luăm cuvânt cu cuvânt. Mașina The car este bună. is good Is good pentru mine. for me. The car is good for me. Dar cum spui acum, este pentru mine? It is for me. Pentru tine, pentru dumneavoastră și pentru voi este for you. Y-O-U. You. Cum spui, mașina este pentru tine? Odată, mașina este The car is for you. is for you. The car is for you. Cum spui acum, este foarte confortabil pentru tine? Hai să luăm cuvânt cu cuvânt. Cum spui odată este It is foarte confortabil. very comfortable Pentru tine. for you. Și it is very comfortable for you. Dar cum ai spune este foarte confortabil pentru voi? It is very comfortable for you. For you. Că you înseamnă tu și voi și dumneavoastră. Excelent. Mergi foarte bine. Ține-o tot așa. Sunt două forme principale de negativ. Prima formă este not și se așează întotdeauna după verb auxiliar. Vom vorbi și ce înseamnă verbe auxiliare și not se așează și după verbul a fi. Pe verbul a fi și verbele auxiliare le vom așeza de multe ori ca sens în aceeași grupă. Deci întotdeauna not se așează după verbul a fi sau după verbe auxiliare și don't, do not, adică d-o-n apostrof t, celălalt tip de negație, sau doesn't, d-o-s-n apostrof t, se așează înaintea celorlalte verbe și vom intra în detaliu pe parcursul programului. Ca idee, nu este, în engleză devine este nu, pentru că am spus că nu se pune, not se pune după verbul a fi, este verbul a fi și nu este, nu se pune după verbul a fi în engleză. Dar don't și doesn't se așează exact unde este nu în limba română. Și haideți să vedem. De exemplu, nu este. Cum zici odată propoziția este? Îți mai aduce aminte? It is. It is. E, dacă vrei să spui nu este, nu ăla devine not, n-o-t în engleză și se așează după is. It is not. It is not. Și atâta tot.
A putea este can, c-a-n, a putea, verb auxiliar, primul verb auxiliar pe care îl învățăm. Dacă vrei să spui eu pot, cum spui eu pot? I can. I can. Dacă vrei să spui eu nu pot, am spus că not, negativul se pune după toate verbele auxiliare și după verbul a fi. Și atunci eu nu pot. I cannot. I cannot. Sau I can't. Eu nu pot. Sau I can't, da? Dacă ai auzit, asta e foarte bine. De unde vine can't? Cannot se lipesc, devine cannot, practic. Și se unesc cele două n-uri, devine c-a-n, o devine apostrof și rămâne un t. C-a-n apostrof t. I can't. Sau I cannot. Cum spui atunci? Nu poate. Da? Nu spunem el nu poate, vorbim despre un obiect. It, că n-am spus despre ce e vorba perfect. It can. Cannot. It cannot, că nu poate. It cannot. Și dacă spui poate? It can. It can. A fi, am spus că este to be. Când auzi fi în propoziție, rămâne be. Nu-l mai conjugăm. Cum spui nu poate fi posibil? Odată, nu poate. It cannot Fi posibil. be possible. It cannot be possible. Dar dacă spui, cum spui nu este? It is not. Și atunci, cum ai zis că îi spui la nu este? It can't. Nu este. Nu este. Cum zici este, propoziție? It is. Și nu este? It isn't. It isn't. Hai să folosim cu not deocamdată. Cum zici nu este? It is not. Cum zici nu este posibil It is not possible pentru mine? for me. It is not possible for me. Cum spui nu este It is not acceptabil pentru tine? acceptable for you. It is not acceptable for you. Dacă vrei să spui îmi pare rău, în engleză este I am sorry. Doar că I am sorry nu înseamnă îmi pare rău. Pentru că I am înseamnă eu sunt. Și sorry, S-O-R-R-Y, vine de la verbul S-O-R-R-O-W, sorrow, care înseamnă tristețe. Și atunci I am sorry înseamnă literalmente eu sunt întristat. Știi? Și atunci când spui practic engleză nu zice mie îmi pare rău, ci eu sunt întristat pentru tine. Dar este but, B-U-T. Și atunci I am sorry but. Îmi pare rău, dar. Da? O expresie des folosită. Cum spui mi pare rău, dar I'm sorry, but nu este it is not pentru mine. for me. I am sorry, but it is not for me. Foarte bine ai făcut că l-ai pus pe it, chiar și în mijlocul propoziției, pentru că ți-a fost clar că nu știm despre ce e vorba. Da? Asta trebuie urmărit. Când nu se aude neexprimat despre ce e vorba, punem it. Mulțumesc este thanks, T-H-A-N-K-S, sau thank you, mulțumită ție. Cum zice nu este It is not pentru mine, mulțumesc. for me. Thanks. Thanks. Thanks sau thank you. Verbul a sta în engleză este aproape ca în română. S-T-A-Y. Stay. Cum spui eu stau? I sit. Ei, asta înseamnă a șede. De unde ai auzit-o tu? I stay. Persoana care a stat șezut. A sta în picioare e to stay. A sta sau într-un loc. To sit este a șede. Sit. De acolo este expresia sit down. Șezi jos. Deci I stay. Da, I stay. Cum zici eu nu stau? Aici e important că aici stay nu este verb auxiliar. Și am spus că regula este următoarea. Dacă avem verb auxiliar și verbul a fi, punem la sfârșit, la negativ, not, după verb. După can, după is, după verbele auxiliare. La toate celelalte verbe, câte mii de verbe sunt în engleză, punem înainte don't. Do not. Don't apostrof t. Unde punem don't? Exact unde e în română cuvântul nu. Eu nu stau, cum spui. I do not stay. I do not stay. Aici poți să-l contracți, te rog. La negativ, I don't stay. Dacă vrei să spui el nu stă, am spus că la toate verbele, la persoana a treia, la el și la ea, și la it, punem s la sfârșitul verbului. Dar do not, don't, e format dintr-un verb, do. Corect? Da.
Când avem negativ, întotdeauna primul verb îi do. I do not. Și atunci do ăla, ca excepție, primește S. Devine does, D-O-S. La negativ does devine does not și devine doesn't, D-O-S-N apostrof T. Și atunci el nu stă, He doesn't stay. he doesn't stay. I don't stay, la persoana a treia el nu stă, devine he doesn't stay. Și așa e peste tot. Întotdeauna verbul de pe poziția 2 primește regula. De exemplu, a spune to say, S-A-Y. Cum zici eu, nu spun. Say nu e verb auxiliar, da? I don't say. I don't say. Unde era nu, acolo ai pus don't. Bun. Cum zici, tu nu spui. You doesn't say. Ok. Tu la ce persoană e? Tu. Tu. La persoana a treia. E a doua. Ah. Eu, tu, el, ea este persoana a treia. You don't say. You don't say. Asta e și o expresie în engleză când zici no, you don't say, no, nu mai spune. Dar dacă vrei să spui, de exemplu, tu nu poți sta. Cum zici odată tu nu poți? You can. Încearcă să folosești despărțit, te rog. Deci cum zici tu nu poți? You cannot. You cannot. Acum zi-o, te rog, contractat. Cum zici tu nu poți? Leagă cannot. You can't. You can't. C-A-N apostrof T. Și cum zici acum? Tu nu poți sta. You can't stay. You can't stay sau you cannot stay. Foarte bine. În limba română, de multe ori nu nominalizăm persoana. Noi nu spunem eu mănânc de multe ori. Noi spunem ce faci? Mănânc. Nu spunem eu mănânc. În engleză trebuie să spui I eat. Nu pot să zic nu eat. sună ciudat. Sună ciudat eat, da? Plus că în engleză am zis că începe cu substantiv. Dar în română pot să zic mănânc, mergem, plecăm, facem, alergăm. Ce faci? Lucrez. În engleză spui eu lucrez. Știi? Asta e ideea. Și atunci, eat, eat, este a mânca. Cum zice eu mănânc? I eat. A place este to like, L-I-K-E. Cum zici, dacă vrei să spui, interesant că în limba română trebuie să spun îmi place sau mie îmi place. Mie și îmi ar fi I, amândouă, eu. Ar însemna că eu, în engleză, mie îmi place, ar trebui să spun I like. Dar nu putem să spun. Deci mie îmi sau îmi este un singur I în engleză și se simplifică lucrurile. Și atunci cum spui îmi place sau mie îmi place? Verbul a place este L-I-K-E, ca pe Facebook, like. I like. I like. I like. Cum spui îmi place mașina sau mie îmi place mașina? I like the car. Aceasta este this. Sau acesta, T-H-I-S. Cum zici? Mie îmi place, odată, I like această mașină. this car. This car. Avem o chestie interesantă în limba engleză în care astfel, ce înseamnă astfel și în limba română? Înseamnă ca asta. Ca chestia asta, astfel. Ca și asta. O fac astfel, o fac ca și asta. Ca înseamnă comparație și ca e tot like. Da. Deci like poate să însemne a place sau ca. Precum. Ca, precum. Și atunci ca aceasta devine like this. Asta înseamnă astfel, like this. Și poți să o iei ca și expresie, cum mă faci astfel, like this. Cum spui este astfel? It is like this. It is like this. Și cum spui nu este astfel? It is not like this. It is not like this. Dar cum spui îmi place asta? I like this. I like this. Deci like this aici nu mai înseamnă precum, ca și astfel. Că aici like este verb. Da. Dincolo nu era verb. Te-ai descurcat foarte bine dacă ai ajuns până aici. Haide să vedem mai departe. Hai să vorbim despre o și îl în limba română.
Și cum se transformă el în it în limba engleză. De exemplu, dacă noi spunem noi o facem, normal în limba română ar însemna noi facem tema, să zicem, da? Noi, poziția 1, 2 facem, tema, poziția 3. 1, 2, 3, noi facem tema. E când spunem noi o facem, cuvântul temă l-am înlocuit cu o în limba română, dar am schimbat poziția. Normal ar fi noi facem tema să devină noi facem o pe ea. Dar în engleză, unde e tema, acolo rămâne și it, când nu-l pronunțăm. Și atunci când auzim în limba română, noi facem tema, noi facem, nu știu, un puzzle, să zicem, noi facem puzzle-ul pe el, devine noi îl facem sau noi o facem. Dar it nu se pune unde e în română o sau îl, ci unde se exprimă cuvântul ăla exprimat. Și atunci, de exemplu, noi o facem, cum devine în engleză? A face este to do și atunci noi este we, W-E. We do. We do și o sau îl este it. We do it. We do it, da? Normal ar fi noi o facem we it do, dar nu putem. It rămâne acolo unde era cuvântul. Deci în locul puzzle-ului sau în locul... Pizza sau mașinii sau ceva, da. We do it. De exemplu, cum zici, de exemplu, a vedea este to see, S-E-E, see. Cum zici, eu văd mașina? I see the car. I see the car. Eu văd mașina, dacă nu exprim cuvântul mașină, în română devine eu o văd. Dar o ăla, it-ul ăla se pronunță unde era mașina înainte. Și atunci cum spui eu o văd? I see it. I see it. It-ul rămâne acolo unde era mașina. Unde eu văd mașina, I see it. Da, interesant. Cum spui, nu este posibil It is not possible pentru mine astfel. for me. Astfel, nu știu cum. Like this. It is not possible for me like this. Cum spui, nu este acceptabil pentru mine astfel. It is not acceptable for me like this. It is not acceptable for me like this. Nu este foarte acceptabil. Mai ții minte pe foarte? It is not very acceptable Pentru mine astfel. for me like this. So, It is not very acceptable for me like this. Mai ții minte cum zici, îmi pare rău, I'm sorry, dar but nu este foarte acceptabil pentru mine astfel. Și hai să luăm cuvânt cu cuvânt. Nu este it is not foarte acceptabil very acceptable pentru mine for me astfel. like this. Îmi pare rău, dar nu este foarte acceptabil pentru mine astfel. Mai zi o dată, te rog. I'm sorry, but it's not very... But it is not very acceptable for me like this. Da, I am sorry, but it is not very acceptable for me like this. Și ai reușit în o oră să faci singură o propoziție de 13 cuvinte. Dacă ai ajuns până aici, ai făcut o treabă foarte bună. Unde sunt două verbe consecutive, al doilea de obicei e verb auxiliar. Primul e verb auxiliar. De exemplu, eu pot face, cum zici? I can do it. I can do, eu pot face. Deci, eu pot e primul verb și auxiliar. Al doilea e verb normal. Bun, cum zici eu o pot face? I can do it. I can do it, eu o pot face. Deci când e do, atunci pun it. Nu când e după it. Când auzi în română o sau îl. Deci când aud o îl care înseamnă un obiect nespecificat. Nu e exprimat clar. am înțeles. Sau când nu ai o și îl și tot nu auzi obiectul ăla neexprimat. Da? Sau când propoziția începe la început cu un verb. În toate trei cazurile sunt același caz. N-ai un obiect care se exprimă. Do se folosește când faci ceva în general sau nu e clar ce faci. Make, M-A-K-E, înseamnă tot a face, ca și do, dar se folosește când faci ceva extern. De exemplu, realizezi ceva sau manifesti ceva. De exemplu, faci o rezervare. To make o rezervare, a reservation.
Sau fac o pizza. Faci o pizza, to make a pizza, dar dacă faci sport, îl faci cu corpul tău și I do sports. Hai să mai vorbim despre încă un nou verb auxiliar care se numește will, W-I-L-L, și care întotdeauna, aproape întotdeauna exprimă viitorul. De exemplu, eu voi face, voi îi will și cum zici eu voi face? I will do it. Eu o voi face, I will do it și eu voi face, I will do. Dar cum zici eu voi face o pizza? Aici do sau make? Că faci ceva extern. Make. Make. Și atunci cum zici eu voi face? I will make a pizza. O pizza. Vezi aici, eu voi face o pizza, nu înseamnă it. Că am spus ce facem, o pizza. Ce articulare? A pizza. Eu voi face o pizza. I will make a pizza. Cum zici eu o voi face? I will make it. I will make it dacă e vorba despre pizza, dacă e ceva în general folosim. Do it. I will do it. Hai să vorbim despre cuvintele care se termină în AR. În limba engleză se termină în ARY. Temporar se scrie temporar Y în engleză. Se pronunță? Temporary. Necesar. Necessary. C-ul devine S. Necessary. Necessary. Se scrie N-E-C-E, S-S-A-R-Y. Cum spui, nu este necesar? It is not necessary Pentru mine. for me. Cum zici, nu poate fi? Cum zici nu poate odată? It cannot Fi be necesar pentru mine. necessary for me. It cannot be necessary for me. Will, W se pronunță ca și un U, will. Cum zici, nu va fi? It will not be. It will not, nu va fi. Will e verb auxiliar, it will not. Și nu mai pun be. Ai pus be, corect. Deci it Nu will va fi, not it will not be necesar pentru mine. for me. It will not be necessary for me. Cât, dacă e în mijlocul cuvântului, se pronunță c-s-h, kș. Kș. De exemplu, dicționar devine Dictionary. că și terminația ar devine ary. Și atunci câte devine kș. Vocabular, aici se citește e primul a. Vocabulary și aniversar. Anniversary. Cum zici, dacă vrei să spui un nou verb auxiliar, avem pe can și l-avem pe will. Can a putea, will, voi face ceva. Mai avem un verb, would, W-O-U-L-D, aș face, aș mânca. E ceva ce nu-i sigur, e o posibilitate, nu? Și atunci cum zici, eu aș mânca? I would eat. I would eat. Cum zici, el ar lucra? A lucra e work, W-O-R-K, work. El ar lucra. He would work. He would work. Deci would e verb auxiliar și exprimă ceva ce nu e neapărat clar. El ar lucra. Aici îi H-R-E, here. He would work here. Dar dacă vrei să-ți exprimi dorința, în loc să zici eu vreau, I want, poți spune mie mi-ar place, adică eu aș place. Eu aș, cum zici eu aș? I would like. Place, I would like. Și asta înseamnă eu aș place sau mie mi-ar place, I would like. Deci atenție, will și would sunt verbe auxiliare, want nu este verb auxiliar, este un verb normal. Cum zici, ție ți-ar place? You would like. You would like. Și lui i-ar place, adică el, he He would like. would like.